la Minecraft. Aceeași lume. Astăzi încerc astăzi să bat dragonul. Nu dragonul, să intru în Nether. Poate fac portarul de Nether. Apoi de acolo iau Blaze, dacă găsesc Blaze-uri. Iau din ăla, nu știu cum mai se numește. Cum se numea? Blaze, nu știu cum. Apoi cu el fac Eye of End, cred că așa se numește. Și apoi astăzi încerc să... Da, atât. No, hai că încep. Mi-am luat nici cobblestone. Nu mi-am luat în episodul trecut. Trebuie să vedeți episodul trecut. Neapărat. Să vă râdeți. Ce am pățit. Eu n-am acum Keep Inventory Full. Am ascultat și pe celălalt episod. Și am murit. Să nu uitați de subscribe, share și like. În loc de subscribe de al doilea oră. Eu am voie să dau încă o dată weather clear și atât. TimeSD am dat pe episodul trecut și nu mai am voie și da. Că deja era foarte noapte și da, nu mai vedeam și aproape muream. Am cobblestone, mai trebuie atât, nu-mi trebuie nimic. Mă prelucrez lemnul ăsta și sper că să găsesc sat. Că am făcut asta. Pe mine m-a dat aici și nu știu ce să fac. Nu știu, nu mi-aș face barcă, că apoi nu știu să pilotez, apoi nu știu să o duc și da. Apoi eu broscusă, pepene, dacă iau niște pepene, sincer, îmi place să le iau, Nu, îmi trebuie, dar îmi place. Filmez. Am crezut că nu filmez. Că mi s-a întâmplat. Că mi-a picat search pe contul mic pe Brawl Stars și nu mi-a filmat. Că am pus să filmez. Am zis, hai că deschid și eu Megabox. Mi-a picat 7 și nimic. Mi-a picat Rico și search. Și nici nu-mi filma. Am cât de cât... da, am uitat că n-am filmat. Asta e, n-am voie să dau TMSD, că e hardcore. Stai că, cred că am niște probleme cu jocul și mi se pune random pe hard, da, bun. Dacă aș vedea și eu ceva, sper că pe episod să se vadă. Dar cred că totuși mă obligă jocul să fac barcă. Am crezut că brasca, asta, am crezut că e zombie. Creeper, nu l-am văzut. E mort. XP-ul, bam, bam, bam. Acum o să vină distracția, că o să mor din nou. N-am voie spawn point niciunde, nici în sat, niciunde. Numai dacă îmi fac o casă. Când o să-mi fac o căsuță. Nu o să fie o casă din concret, din teracota sau din ceva scump. Acum am fost să fac TimeSD. Am uitat că n-am voie. Hai să țin minte coordonatele. 68 cu 64 cu 9, minus 90. Nu trebuie să mă văd. Bă, măcar aici e lumină. Cât de cât. Adică să vedeți, mai se vede ceva sub apă.
Uite, Enderman. Să încerc să... Da, fită s-a mărit. Da, 68. Nu încolo. 92. Riparule, lasă-mă! Iar-mă. Da. Am zis că o să moară ceva. Că vine și un paran după mine, că le-aud. Pe aici am fost. Pe aici nu am fost. Ăsta e deșert. Nu-i deșert. Lotul meu unde mi? Pe aici, pe aici, pe aici. Bine merg. Sper că să se vadă bine. Dacă am zis încă o dată episod, da, asta e. Sunt și eu uituc. Bun. Urcăm sus. Pepeni. Nu pepeni, dovleci. Dacă am zis pepeni, scuzați, mă doar un pic. Nu mă doar, dar acum, da. Am și o scuză. În toate episoadele un pic mă durea cap că, nu știu, porneam filmarea și gata, eram. 68. Nu. Nu, pe aici era bine. Nu amintesc zona asta. What? Uite Enderman-ul. Pe aici eram. Se vede. Nu mă uit. What? Ce-i? Skeleton. Haide! Zici că e Wither Skeleton. Sau ăsta îi? Nu înțeleg nimic. Slăunesc. Bine. Până că... Uite loot-ul meu. Bun, am găsit loot-ul meu. Fain frumos. Mai era puțin și dispărea. Încerc să nu mă uit. Poporul. Nu văd nimic. Mănânc. Mai... Da, e prea ușor. Mi-am luat luna, mi-am luat. Cât de cât se vede. Așa, mama, e skeleton. Aud skeletonul și mă omoară. Iar. Hai că scap. Nu văd nimic. E greu. Pe hard. Abia vezi. Pun totul înapoi. Așa. Așa. Bun. Aud skeleton. Eu nu văd butoanele. Ajutor. Please. Help. 2 creeper. Bam. Fug. Se face și zi în sfârșit. Am furnal, așa? Așa. Bun, cu lemn, n-am să fac, dacă am lemn. Bam, am pică-sul. Bun, și eu. Am și lumină. Hai. Nu, încă nu mănânc. Ba, da, mănânc. Bam. Skeleton. Dacă nu mă vede. Skeleton.
Bă, mă vede imediat, sigur. E foarte greu. Stai că am uitat că n-am ăsta lemn. Nu mi l-am dat de acolo. Am vrut să iau niște lemn să fac o barcă. Era bine pe zi să fac barcă. O să mă duc mai încet ca să nu ia din copanelă. Ăla nu știu ce-i. Habar, nu. Uite, de, bă. Hai. Bun. Acum pot. Stick, o lopată și o barcă. Da. Bun, cred că se face zi imediat, că se vede mai bine. Acum uite soarele. Bun. De cum se ridică soarele? Este o ușă gigantică. Jos. Soarele. Minecraft asta este. O ușă gigantică cu geam. Bună ziua, bun. Așa, mă duc înapoi pe insulă. Papa Luna. Asta. Ce cam ia și... A fost bine cu barca. Hai că am știut să conduc. Dar e foarte greu să conduc. Pentru mine e foarte greu. Acum sper să vină numai încă 2 oițe mi-ar trebui. Atât. Nu cer prea mult, sincer să zic. Bun, hai. Și... armură! Și e enchantată. Adică pantalonezi. Nu mai știu. Unbreaking și protection. Așa e bun. Dă-mi încoace. Nu mai mor pe episodul ăsta. Sper că am... Da. Deja de 13 minute filmăm. Văcuță. Da. O. Păcat că pâine nu dau nimic. Așa? N-am timp. Nu știu unde e skeletonul. De acolo trage. Bun. Și acum o să mă speru. Că nu găsesc oițe. Iar se face noapte, iar o să mor. Așa mi se întâmplă. Ce e acolo? Găină? Nu. Oiță sau ce-i? E ceva alt numai. Da, oiță, bun. Mai încă una mai trebuie. Nu din aia îmi trebuie, dar eu o omor și pe aia pentru mâncare. Noapte e foarte greu că dacă n-ai pat, că se respawnează și nu se respawnează și ăsta oițele. Adică găsești foarte greu. Ba. Nu știu ce dau pe poate. Da, care are atac? 5 și... sabie. Bun, acolo e mâncare. Acum mă duc la cuția asta. Ba. Încă una, bun. Hai, mă. Coral. Uite. Bun.
știu dacă nu. Așa. Și încă o iță mai trebuie. Da. Dacă îmi gătesc și eu încărita. Așa. O fac asta cât mai puțin și se frige mai repede. Dacă nu știu. Adică, nu, trebuie să mă grăbesc. Dar o să uscat. Așa, bun. Bun. Ești pana. Pana e pentru săgeți și bună. Mai iau niște lemn, apoi pun pulpa. Iau niște lemn. Trebuie să mă grăbesc să găsesc încă o iță. Bun. De câte minute filmăm? De 16 minute. O să fie un pic mai lung. Asta. Am promis că fac primul episod mai lung și celălalt mai investez. Cum? Asta e. Nici un sat nu găsesc. Bine, numai o iță din astea. Și albe? Când mai găsesc și eu? Oare? Uite, albă. Bun, am 4. Fac 4 și gata. Bun, mai filmează. Bă, așa, da, 17 minute. Mă întorc și gata, episod. Hai de capul meu. Bine. Sunt parcuran sau nu? Parcur. Un pic de noob astăzi, nu știu de ce. Și astăzi și ieri. Bun. Fac pașii. Acum tot a fost așa. Pac. Și aici închei și eu episodul. Sper că o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!